Salutare băieți, bine la un episod cu Cătă și cu Azrei. Salut! Vedeți, nu-i merge microfonul. Asta e rău, de merge microfonul. Ruth Garcia. Cum? Ruth Garcia. Ok. Chia. Am luat. Așa. Cred că e sus, ca deja detectez 13 grade. Băi, dacă vreți să ne dați cu plăcere sau like, ne ajută foarte mult. Să vă las canalele în descriere lui Azrei și lui Cătă. De ce a venit bata sus? Jos nu căutați. O ieși a bord. Haide. Sus? Da. Aha. În garaj? Am căutat? Acum căutăm. Garcia. Știi unde ești, știi unde ești. Where are you? Nu aici. Are you old? Yes. Duceți-vă la subsol, Denis, du-te la subsol. Garcia, what is your Mario, favorite du-te la room? subsol. Veniți cu mine. Du-te mă singur! Garcia, can you show yourself, please? Du-te mă! La subsol. Băi, Da, acolo e? uh-huh. Câte grade? 15, 16... A, 13. lasă tot 15-16 grade. Vezi, seama că fantomul cu asta nu e. Unde? Nu știm. Cătă nu e acolo, că am căutat eu. Le-am găsit ursulețul. Du-te mă! Cred Sus că trebuie să fie, n-are cum. Cred că lui Cătă. Denis i-a dat cu netul în cap. Osul e sus. Hai să luăm pauză. Hai să luăm ăla. Unde e baia aici? Mhm. Am fost și nu l-am văzut, nu știu. What? Unde e, mă? Nu știu, că ne-am plimbat în toată casa. Ești pe ăla care stă afecat? Denis. Nu știu că pe Facebook ăla care stă afecat. Da. Apropi și susțin. Nu e, mă, what the fuck? Înseamnă că fantomul dă fără... N-are cum, nu există. Există? Ce? Să gen să nu există temperatură, nu există. Bă, da, trebuie să existe. Cum îți dai seama? După EMF. Nu, îți dai seama dacă ai în spatele tău abur de aia. Nu, nu Deci eu e. n-am. Nici eu n-am. Și după EMF cred că îți dai seama. Gata, am cut la os. Nu, mă, ești nebun? Uite, 12 grade. O scări cred că e pe aici. 12. 11 grade am prins aici. Eu am luat tot 11. Eu am luat aici, am 11. 11 grade am 9 grade. În baie, în baie, în baie, în baie. Care mai? 8 aici, Aia la aici. Nu aia unde e osul. Acolo. Da, 7 grade, 10, 7. Pe hol și în baie. Unul pune camera pe hol și unul în baie. Mă duc eu să iau aici să vorbesc cu el. Bă, să-mi spuneți dacă vorbește, dacă răspunde dacă suntem Bă, singuri sau duceți-vă mai mulți. și pregătiți camera. Asta e, dacă mă... Oricum, eu nu Muri, mă, ce ai. mă ascund în dulap, ce crezi? Da, zi tu. Ne ascundem. Aha, aici. Ai mă, fă level 3, fugi. Este... Can you please talk to me? How old are you? Andrei, e mă, fă level 3, mai bine fugi. Bebe, vezi că e la 1. How old are you? Ruth Garcia. How old are you? Ai deschis sau mi-ai închis ușa? Can you please talk to me? How old are you? Are you old?
Are you angry? Are you nervous? Andrei, dă drumul la apă din ghiuvet. How old are you? De ce? Trebuie o misiune? Da, avem Nu- misiune nu stau cu cu apă mine. din ghiuvet. Du-te dracu, e fetiță, coaie. Ai văzut-o? Era fix, a venit fix în fața mea, nu mi-a făcut nimic, fix în fața mea. Îi place, dă-te. Ți-ai găsit mireasa, Andrei. MF level 4. Pa How băieți, old are you? Are you a child? pa băieți, ne mai vedem? Mi-a închis ușa, nu ne mai vedem. MF level 5. E MF level 5? MF level 5, măcați. Dar primul ce este? Și aici stau. E MF level 5. Fugiți! Mă. Dar nu era activitatea la 10. Acum e la 10. Bebe, ăsta e mort. Ghișe, Ce? sunt înăuntru. Mama, Andrei, am văzut-o, e după tine. Cred. Am văzut-o. Îi văd picioarele prin pereți. Îi văd picioarele prin pereți. Se târăște. Where are you? E pisică, mâncați-și. Ai că doar pisică nu e. A murit unul. Denis! Ce? A murit. A murit Denis! La o oră prin perete! Ce fraier, coaie. Lasă-mi ăla să vorbesc eu cu aici, nu Bibi. Ui, Cum o cheamă? numai nebunii mor prin pereți. Și gheiuți. Și doar aia cărora nu le merge microfon. Ce punem la primul? Cum o să nu... MF level 5, Mario. MF level 5. Ia o spirit box. Cine iau poate să pas. fie ea? Phantom Brain și din... Păi toți naiba. Ai luat tu cartea, Andrei? Da. Mă uit eu de amprente. Și Mario, câte like-uri vrei să strângi la asta? Um, 20.000? voi ziceți. Yo, girl, where are you? How old are you? 20! Are you old? Mi-a prins becul jos. Can you la please talk to bucătărie. me? Ruth Garcia. Oh, a zis old. Spirit box. Și poate să cât fie tot- Oni sau Jin. Jin. Este. Ma. S-a auzit ușa. Scanează ușile, cătă, să moră de nu le scanezi. Vă scanez. Ia vezi aici la întrerupător. Pune pe întrerupător să vezi. Nothing. Nici n-ai pus să mor eu. Cum la tine se vede campus? Nu se vede nimic verde. Nu. Hai să fugim puțin. Unde sunteți? Nu suntem sus, stai liniștit. Oh, hello. Cred că o să murim. Asta faci un videoclip, mă? Păi Stai nu, și efectiv, stai numai în track? Vrei menta? Nu, am vrut să... Mi-e frică... Am să stau și eu așa puțin degeaba. Mă, m-a stins toate becurile. Mamă, a fost activitate la 10, ce e mă aia? Ce misiune avem? Așa. Water in a sink cu foto și Capture cu o foto. Bați în lumina. Iau și eu o cameră, poate o prind. Hai cătă. De așa că vreau să mă uit puțin pe cameră. Ghost orb, please. Hai că e Ghost orb dacă e aici. Vezi, dacă ținem 20 de like-uri mă ajută foarte mult. În tot sufletul. În tot sufletul ajut. Eu vă dați seama. Faceți un copil fericit. Bă, a scris! Ce a zis? Ce Ce a mă? zis? A scris pe carte. Cum îl Să se cheamă? fac Cum îl poză. cheamă? Cum îl cheamă? Ruth Garcia. Ruth Garcia, how old are you? How old are you? E Oni, dar hai să... Ruth Garcia, Can how you please old show are your... you? Can you please show yourself? Că tot deja ne-a dat mesaj prin Spirit Box. Ba da. Păi și Da. a spus că evident. E MF level 5, Spirit Box și Ghostwriting. Și Hai să poate plecăm să fie să- Oni. Unde e? Unde e? Mario, ascunde-te tu. Nu aici în dulap cu mine, te rog. Că o să-i deschidă ușa și o să mă omoare. Unde e? Îmi bate inima, e lângă mine. Cătă,
Cătă e lângă mine, Cătă. Cătă, am buguri și nu o văd. Nu o văd! Am buguri și nu o văd! Ai murit? Doamne, bă, ce mă asta? Hai, mai facem misiunile dacă e. Să mai facem misiunea azi. Nu vedem! Măcar am făcut o misiune. Nu, asta e buguită, mă, iar. Asta e. Aia, măcar am aflat cine e, plecăm acasă. Hai, duceți-vă. Am luat niște bani. Bani de pâine. Rip Andrei. Asta e, Dar n-am făcut nicio misiune, nu. Mamă, nicio Ne? misiune. Cum mă, have a member of your team witness a ghost? Că am făcut aia, eu am văzut-o. Vezi că asta a fost cu episodul ăsta. Yeah, Eu am da, fost yeah. Mario. Atât cu Cătă și cu Bebe. Cu Andrei. Și ne vedem data viitoare, pa! Pa, pa. Ha.